Bun găsit tuturor la horoscopul lunii ianuarie 2021. Ianuarie 2021 va fi o lună haotică pentru mulți oameni. În prima lună a acestui an, în mod clar, nu merită să vă investiți toate eforturile, timpul și capitalul în întreprinderi ambițioase. Este mult mai rațional să petreceți această lună cercetând cu atenție terenul pentru afacerile viitoare, recuperându-vă încet după o lungă vacanță, dedicând timp sănătății. Evenimentele din ianuarie, în ansamblu, vor fi pozitive pentru mulți, deși este încă dificil de înțeles unde vor conduce și ce consecințe vor avea. Anul 2021 va fi dominat de planeta roșie. Este obișnuit să se numească Marte războinica, a cărei poziție retrogradă provoacă dezastre naturale și catastrofe sociale. Prima veste minunată este că pe tot parcursul lunii ianuarie și în toate lunile următoare din 2021, Marte nu va fi retrograd. Aceasta înseamnă că ar trebui să ne așteptăm la asistență de la planeta roșie, nu la dezastre. Deja în ianuarie va deveni clar că cea mai persistentă și îndrăzneață dintre planete este capabilă să insufle aceste calități în caracterul chiar și a celui mai modest om. A doua planetă prietenoasă pentru noi va fi Saturn. Domnul timpului este calm și fără grabă. Aceste caracteristici se vor încadra armonios în atmosfera din ianuarie. În puterea lui Saturn merită să dedici timp planificării afacerilor viitoare, întocmind un plan detaliat și găsind surse de reîncărcare a energiei. Saturn și Marte ne oferă pace și stabilitate în majoritatea sferelor vieții, dar datorită uniunii lui Mercur cu Uranus și poziția retrogradă a acestor planete, nu va permite majorității să atingă noi înălțimi într-o lună în general favorabilă și calmă. Mercur, supravegherea succesului material, te va obliga să strângi centura. Ianuarie, cu siguranță, nu este potrivit pentru achiziții majore sau pentru începutul dezvoltării financiare. La rândul său, Uranus negativ ne va priva de idei prospere și luminoase. De aceea, mulți, deși vor simți o creștere a forței și energiei, nu vor găsi direcția în care ar trebui să fie folosită. Jupiter va favoriza semnele de apă, Racul, Scorpionul, Peștii și semnele de aer, Balanța, Vărsătorul, Gemenii, la începutul anului 2021. Va exista dorința de a reuși în afacerile profesionale sau de a crește statutul public. Luna aceasta va da tonul caracterului anului, dacă va fi cheltuit pentru un studiu cuprinzător al realizărilor viitoare. Reprezentanții elementului Pământ, Capricornul, Fecioara, Taurul, în ianuarie 2021 pot conta pe o atitudine favorabilă din partea iubitoarei Venus. În timp ce lumea se trezește din somnul de anul nou, semnele enumerate pot întâlni dragostea, pot înregistra o căsătorie, pot experimenta o pasiune puternică pentru o persoană deja familiară. Elementele focului, leul, săgetătorul și berbecul vor fi susținute în mod neașteptat de Neptun. Cea mai emoțională dintre planete va învăța aceste semne să găsească plăcere. Acesta este un moment bun pentru informare și introspecție aprofundată. Săgetătorului, în ianuarie 2021, nu îi este recomandat să ascundă emoțiile în spatele măștii unei persoane absolut indiferente. Încercând să ascunzi sentimentele chiar și celor mai apropiați oameni, riști să te conduci într-un impas insurmontabil.
Reprezentanții semnului sunt incredibil de rezistenți și puternici din punct de vedere mental. Cu toate acestea, ar trebui să aranjezi periodic pentru tine ceva de genul unei eliberări emoționale. Acesta este un sfat foarte important de care vor depinde în mare măsură rezultatele anului care abia va începe. Fluxurile astrale ale perioadei te vor invita să faci ajustări pozitive în diferite zone. Ia-ți timp pentru a face o examinare serioasă și amănunțită a comportamentului tău. Această examinare îți va putea arăta nevoia de a-ți schimba obiceiurile alimentare, de a arăta mai multă toleranță în viața de căsătorit, de a te interesa mai mult de educația copiilor tăi sau de a adopta o nouă atitudine față de munca ta sau la locul de muncă. Ce se întâmplă cu Săgetătorul în mijlocul acestei ierni poate fi descris ca o presiune constantă de circumstanțe. Se preconizează un număr considerabil de diverse probleme, de la funcționarea defectuoasă a echipamentelor casnice până la certuri cu rude apropiate. Acest lucru se datorează faptului că alinierea planetară nu este cea mai favorabilă în raport cu semnul tău, potrivit căruia Săgetătorul va avea un singur patron și mai mulți antagoniști simultan. Uniunea planetară a lui Mercur și Uranus va lua armele împotriva ta. Acești cerești sunt capabili să creeze o adevărată agitație în sfera creativă și în tot ceea ce ține de aspectul material. Cel mai rău dintre toate atacurile antagoniștilor din ianuarie pot complica semnificativ afacerile și proiectele începute anterior, cele de la care intenționai să obții primele rezultate sau venituri acum. Fii răbdător, deoarece situația va reveni treptat la normal. Ceea ce se întâmplă nu ar trebui să devină cauza confuziei interne sau a depresiei pentru tine. Alături de tine va continua să fie liderul tradițional Jupiter. El nu va permite circumstanțelor să joace un rol fatal în destinul tău. Această planetă te va ghida pe calea cea mai simplă și cea mai scurtă, iar această cale va duce în cele din urmă la realizarea ceea ce a fost planificat. Având în spate un patron atât de puternic, este extrem de ridicol să dai putere tulburărilor și panicii. Deși va fi amintit ca un moment foarte controversat, această perioadă nu va provoca un colaps complet în sfera afecțiunilor de dragoste. Permiteți-vă să exprimați ceea ce se întâmplă în inima voastră și uitați de gelozie și neîncredere dacă doriți să construiți o relație puternică. Ar trebui să vorbești mai puțin și partenerul tău va începe să-ți asculte cu atenție cuvintele. Nu te mira dacă ți se va reproșa că nu respecti nicio promisiune. Pentru a evita scandalul, încearcă să te explici imediat. Acest lucru te va ajuta pe tine și pe partener să găsiți un limbaj comun și să eliminați toate problemele din căsătorie. Relațiile care au început recent vor înceta din anumite motive să se dezvolte în această perioadă, iar noul partener romantic va începe să-ți acorde mai puțină atenție. În niciun caz nu trebuie să te superi în legătură cu acest lucru. La urma urmei, cu abordarea corectă a afacerilor, vei putea remedia cu ușurință situația actuală. Reprezentanții singuri ai semnului sunt sfătuiți să nu se grăbească să înceapă o nouă poveste de dragoste. În primul rând, trebuie să restabiliți stima de sine normală. În timp ce este aproape la zero, există riscul de a-ți lega soarta cu o persoană care va lua de bunăvoie statutul de dictator în cadrul acestui cuplu. Nu trebuie să lași pe nimeni să-ți distrugă personalitatea. De asemenea, relațiile frivole din această lună nu sunt favorizate. Ele vor aduce doar dezamăgire,
bârfe și o grămadă de diverse boli. Unii oameni binevoitori îl vor ajuta pe săgetător să descopere orice contradicție a muncii în ianuarie 2021. Acceptă cu calm ajutoarele din exterior și amintește-ți că orice început în această lună va avea succes. Ar trebui să fii deosebit de atent la începutul lunii. E posibil că vei face o greșeală gravă la sfârșitul lunii decembrie și înainte de a merge mai departe, ar trebui să verifici dacă totul este în ordine și să efectuezi ajustările corespunzătoare. Dacă ți se pare greu să te descurci singur, contactează colegi mai experimentați. Fii mai proactiv pentru a-ți diversifica viața. Prioritizează problemele care vor necesita rezolvarea imediată și, de asemenea, trebuie să fii mai atent și mai sociabil, să faci cunoștințe și să aplici noi metode în muncă. Este util să studiezi, să citești și să participi la seminarii pentru acumularea sau întărirea cunoștințelor tale și pentru a putea urca pe scara carierei. Dacă vei avea nevoie de informații noi, asigură-te că le găsești. Surse adecvate te vor ajuta să acumulezi cunoștințe care îți vor fi utile în atingerea obiectivelor. Săgetătorul creativ își va atinge cu ușurință obiectivele, deoarece stăpânește rapid modurile originale de lucru. Ideile tale vor fi ascultate și susținute, ceea ce îți va permite să le implementezi în proiecte noi. În ianuarie 2021 trebuie să fii pozitiv pentru a nu întrerupe lanțul de energie și fluxul eficient. În ceea ce privește sănătatea, în ianuarie 2021, săgetătorul ar trebui să acorde atenție sistemului cardiovascular. În această perioadă, bolile de inimă pot începe sau se pot agrava, principala cauza acestora fiind creșterea nivelului de colesterol din sânge. Pentru a reduce nivelul, reduceți alimentele bogate în grăsimi saturate, carnea, untura, brânza, carnea fumată și faceți mișcare pentru a vă ajuta să ardeți caloriile suplimentare. Această perioadă este dificilă din punct de vedere emoțional. Trebuie să încercați să mențineți o bună dispoziție. Nu te lăsa de tristețe și melancolie. Alungă gândurile negre. Mersul în aer curat, vizitarea saunei și a piscinei vor avea un efect benefic asupra dispoziției și bunăstării tale. Luna ianuarie este perfectă pentru o renovare a exteriorului tău, o vizită la un salon de frumusețare și un control medical. Este bine să vizitezi medicul dentist pentru tratament sau prevenire, iar activitățile sportive te vor ajuta să obții forma pentru care te străduiești de mult timp.